știre de dat. Domnul Morare, eu aș vrea... Ziarul din satul Săpata, eu aș vrea să, dacă îmi permiteți, aș vrea să fac câteva clarificări. În primul rând, eu vreau să mă comport în continuare cu decență, exact așa cum sunt eu. Eu am intrat în politică să fiu omul proiectelor. Mie îmi place să inițiez proiecte și să le duc la capăt, să susțin idei pe care eu le consider ca fiind idei bune. N-am niciun fel de problemă să susțin o părere indiferent de unde vine. Eu consider că cel puțin tânăra generație de politicieni trebuie să vină și să se lupte pe idei, nu pe atacuri din astea mizerabile la persoană. Dar eu nu i-am intentat proces domnului Buble nici în calitate de jurnalist, nici în calitate de blogger, ci am intentat această acțiune în instanță unei persoane care, neținând cont de adevăr, neținând cont de realitate, a defăimat, a aruncat cu noroi în numele meu și a familiei mele. Și practic asta este. Eu, dar am și spus că banii care instanța îi va acorda cu titlul de despăgubiri... Nu știu cum a fost, ați cerut dumneavoastră, a hotărât instanța? Eu am solicitat despăgubiri, că așa este normal, că până la urmă, în momentul în care... Sigur, la mine a fost un prejudiciu continuu, cum se spune în drept, dar mi se pare normal că atunci când faci rău, și în mod intenționat ai făcut rău. Pentru că este clar că acțiunea dânsului, sigur... Am mai avut vreo postare de atunci, vreodată, după ce PSD-ul v-a retras sprijinul? Păi, tocmai asta am și spus. De atunci și până astăzi, vreo postare legată de dumneavoastră? Știți când am pe noul blog, că între timp și-a mutat blogul, o secvență din emisiunea de la dumneavoastră. A postat-o și mai știu ce comentarii, dar în rest nimic. Dar ceea ce este șocant și fiecare poate să înțeleagă clar intenția cu care acest domn a acționat, a fost că din momentul în care mie PSD-ul mi-a retras sprijinul pentru această candidatură, dânsul a încetat să mai posteze ceva de spus că banii aceștia 70.000 de euro vor fi folosiți pentru burse acordate unor ziariști. Pentru ce? Deci, tocmai pentru că eu nu aș vrea să se înțeleagă, Doamne ferește, că eu nu respect libertatea de exprimare, libertatea de exprimare. Asta vreau să spun. Deci, eu am declarat și atunci. Știți de ce vă spun? Acum, ca să mă pun în partea lui Buble, l-au sunat colegii, nu răspunde. Dacă secvența, să zicem, el ar fi fost martor la o secvență de acest tip între, să zicem, un politician și altcineva sau doi politicieni, nici atunci nu e suficient ca probă, pentru că, în mod normal, e cuvântul tău de martor contra cuvântului celuilalt. Deci nu e o probă suficientă din punctul meu de vedere ca ziarist. Dacă ai un film indubitabil și încă o probă, mai ales că acuzația este foarte dură. Nu, el a fost prima persoană care a asociat numele meu cu acea mizerie. Nu, tocmai asta spun, deci el trebuia să aibă cel puțin două probe importante. De asta spun că atunci se întreabă foarte mulți, dom'le, dar ce faci dacă tu asisti, uite, un tânăr ziarist prezent aici, asistă și filmează o asemenea scenă în boscheții de la Gara de Nord. Dai această informație sau nu? În presa britanică, de exemplu, The Sun, dar și alte cotidiane, dau asemenea poze atunci când un om politic este surprins în ipostaze compromițătoare. Dar probele aduse, și personal m-am documentat la un moment dat să văd cum funcționează aceste lucruri, păi sunt 4-5 probe pe care ziaristul respectiv le aduce. 4-5 probe, tocmai pentru a nu exista o fisură, fiindcă acolo, când dai acele secvențe, distrugi cariera acelui om politic. Asta vreau să vă spun. La asta aici n-a fost nici măcar filmul să zici că ar fi fost relevant. Dar chiar și așa, repet, chiar dacă filmul părea relevant și oamenii ar fi zis, bă, parcă seamănă, tot era nevoie de cel puțin încă două probe. Asta vreau să vă spun. Repet, eu nu vreau nici să-i fac proces de intenție domnului Buble. Până la urmă fiecare își duce crucea, este păcatul lui, știe că a făcut rău
știe că a făcut rău cu bună intenție, oricât de mult încearcă dânsul să se apere, să se scuze, eu, după părerea mea, cred că cel mai decent lucru care ar fi trebuit să-l facă atunci și să-l facă măcar acum, ar fi să iasă public și să-și ceară scuze. Este singurul lucru pe care eu l-am cerut în toată această perioadă. L-avem la telefon pe unul dintre avocații dumneavoastră, domnul Alexander Popa. Bună seara! Bună seara! Felicitări, e un caz câștigat. Dacă era să mă pronunț, aș fi spus că e un caz care ar fi trebuit să fie câștigat ușor, pentru că, neexistând probe concludente, era din start o cauză pierdută pentru acel blogger. A fost greu procesul? Totuși că în instanță funcționează altfel decât în presă. Da, a fost greu sub aspectul probațional și sub aspectul faptului că acest proces nu ascund că a fost o premieră în activitatea justiției. Este foarte important de subliniat și vă mulțumesc mult că mi-ați dat această ocazie să vă spun că, de fapt, instanța a repus lucrurile în ordinea de drept. Deci aceasta este ordinea firească. Nu ce era înainte, nu situația în care se publică filme cu caracter spus la modul cel mai serios pornografic și față de aceste publicări se aduc acuze în stânga și în dreapta pentru diferite beneficii. Bun. Întrebare simplă. Puteți să ne spuneți ceva din apărarea totuși acestui blogger, fiindcă el n-a putut fi contactat? Cum s-a apărat el? A spus ceva, dom'le, am vrut să fac României bine, am vrut să arăt românilor, nu știu, fața nevăzută a politicii. Care a fost apărarea lui? Că dosarul e public. Un răspuns la fel de simplu ca și întrebarea. Ședința a fost publică, deci nu dezvălui cine știe ce informație confidențială. Apărarea a mers în principal pe ideea că site-ul sau blogul nu îi aparținea. Deci nu el a scris acolo. Aceasta a fost linia care a fost inițiată de apărare și constant susținută. Am înțeles. Bun, vă mulțumesc și felicitări încă o dată. Ana Birceal, mulțumim pentru prezența în emisiune. Dacă îmi permiteți doar o scurtă precizare, că asta spuneam, apropo de banii pe care instanța a decis și sper să decidă în continuare să acorde cu titlul de despăgubiri. Eu, când am introdus această acțiune, am spus că nu vreau nimic altceva decât să se spună adevărul, să iasă adevărul. Știți că bunica mea, Dumnezeu să o ierte, avea o vorbă și zice: mamă, adevărul mai devreme sau mai târziu iese la iveală. Și să știți că și vorbele astea mi-au dat această putere, pentru că eu știam adevărul, știam că eu n-am fost niciodată acolo și știam că este o mărșăvie. Dar tocmai atunci am spus că orice bani obținuți vor fi donați în scop caritabil și eu am făcut o promisiune și eu sunt omul care îmi place să-mi țin promisiunile. Este un băiețel Bogdanel care mă chinui să strâng bani pentru că are nevoie de o mânuță și o parte din acești bani vor merge ca să-i facem lui Bogdanel această mânuță. Este un copilaj de 11 ani, un băiat extraordinar de frumos, cu cei mai frumoși și ochi albaștri, să știți, foarte deștept la școală și foarte bine crescut și mă bucur că am reușit să-l cunosc. Și o parte, tocmai ca să se facă această bursă, am spus-o eu, o să o dau fie la clubul de presă, fie la acel ONG care se ocupă de libertatea presei, să decide ce să facă cu banii, pentru ca un jurnalist care respectă deontologia profesională, care își face treaba ca și jurnalist, să beneficieze de acești bani. Pentru că, sincer, pentru mine este suficient că adevărul a ieșit la iveală, este suficient că de azi înainte mă voi reapuca de proiectele mele politice. Nu ascund faptul că această experiență, deși dură, nemeritată, care a costat foarte mult ca și consum, și am și spus, regretul că eu am fost victima unei asemenea înscenări este acolo. De-aia orice bucurie în acest moment este
bine că s-a terminat. Dar ceea ce vreau să spun este că m-am și întărit în această perioadă. Nu sunt genul de om care să arăt cu degetul aici, colo, nu sunt genul care să fiu certăreață, să spună ăla a greșit, altul a greșit. Sigur, am insistat pentru anumite persoane să aibă decența să-și ceară scuze, dar mai spun un lucru, că cei care au crezut că prin asemenea atacuri mizerabile, înscenări mărșave, reușesc să mă scoată din viața publică și din politică, le mai spun încă o dată, uitându-mă așa în cameră, v-ați înșelat, tovarăși. Deci, ca și înainte, voi continua să susțin proiectele în care cred, să inițiez proiecte în care cred și sunt aici, m-am întors acasă ca să fiu și să rămân în viața publică. Și, încă o dată... Da, eu zic că e cel mai important lucru să mai ai putere. Alții poate ar fi renunțat la politică. Adevărul îți dă putere, domnul Moraru. Când știi că ai dreptatea de partea ta, chiar dacă este greu... Dar mulți au murit în țara asta cu adevărul... Așa este, dar poate tocmai de aceea, pentru că știți dumneavoastră, tocmai de aceea vreau să cred că toți care gândim la fel, că toți care ne-am săturat de dictatura non-valorilor, cum o numesc eu, de această dictatura non-modelelor, că este non-model din presă, că e non-model din politică, că este din mai știu eu pe unde. Și poate că a venit vremea cu toții să ne adunăm, să nu mai rămânem, cum tot spun eu, insule izolate și să ținem unii de alții și astfel putem să facem curățenie, fiecare în domeniul nostru. Pentru că este extrem de important să promovăm meritocrația în țara aceasta, să ai vorba aia care eu am mai tot spus-o, cred că și la dumneavoastră, cum tot spunea bunica mea, Dumnezeu sărte, mamă, ce ai în cap și în suflet, nu poate să-ți ia nimeni niciodată. Și când știi că ai muncit pentru un CV, când știi că ai o diplomă, când știi că ai o profesie în spate, ce-ar fi să fii promovat în societatea românească pe baza acestui CV, pe baza acestui... optimist. Dar trebuie să credem, domnul Moraru, pentru că se poate, să știți. Lucruri la viața mea. Din păcate, eu aș interzice și aș interzice, totuși, chiar dacă sună, cum să spun, prost acest cuvânt într-o democrație proaspătă, folosirea unor asemenea imagini fără, repet, un board editorial, deci cineva care să spună, dom'le, într-adevăr, tot din lumea presei, dom'le, într-adevăr, sunt imagini de dat sau sunt imagini care nu trebuie date. Pentru că răul pe care vi l-au făcut, din păcate, nu va putea fi șters de pe internet. Ăla va rămâne tot timpul, de câte ori vei accesa Ana Bircea, îl vei găsi la un dat și o asemenea coadă. Dar pe de altă parte, lumea cred că și-a dat seama de adevăr acum și cred că inclusiv jurnaliștii, acum să vă spun sincer, da, e o lecție, e o lecție bună. În toată această perioadă, avocatul Popa spunea mai devreme că este o premieră în justiția românească. Este. Pe de altă parte, cred că este și o premieră în presa românească. Și un precedent bun. Și să știți că și în acea perioadă ar fi necinstit să nu spun că au fost o grămadă de jurnaliști, au fost televiziuni care nu au dat acele imagini, s-au dezis imediat, au fost blogări care poate inițial au fost induși în eroare de minciuna domnului Buble și de maniera manipulativă în care a înțeles să asocieze numele meu, dar după aceea și-au dat seama de manipulare și au rectificat. Și să știți că este un precedent și o lecție, cred eu, importantă. Asta e partea bună, din păcate ați plătit dumneavoastră acest preț. Am trăit-o eu. Bun, eu vă mulțumesc.